Salutare la toată lumea, eu sunt Răzvan și astăzi o să fac primul videoclip de pe canalul ăsta de YouTube, în care astăzi o să vorbim despre trade-ul de săptămâna trecută de vineri, care a avut loc pe EURUSD înainte de NFP. Vom vorbi despre tips and tricks, ce m-a ajutat pe mine cel puțin să iau conturile de Founded la MyFounded.fx și o să facem o analiză pentru luna lui noiembrie pe EURUSD. Așa că haide să începem prima dată cu trade breakdown-ul pe EURUSD. O să începem de pe monthly, așa cum în general îmi fac analizele și mă orientez pentru următoarele perioade ce urmează să facă prețul. 2 secunde să șterg asta de aici. De fapt asta n-ar trebui ștersă. Ok. Le ștergem pe monthly. Așa. În primul rând, ne uităm care este trendul major pe EURUSD, iar trendul major este unul bearish. Aici a avut loc o acumulare, câteva mișcări bullish, dar nou prețul ne reacționează dintr-o zonă de premium, care este o imbalanță. În general, week-urile astea care, de exemplu, cum e week-ul ăsta de aici, n-ar trebui să vă inducă în eroare sau ceva, deoarece mereu week-urile dau damage-ul, iar body-urile îți spun povestea, așa că, cum putem să vedem aici, week-ul și în același timp și body-urile respectă imbalanța care este în premium. Putem să vedem aici o mișcare destul de agresivă pe monthly, ceea ce pe daily și weekly înseamnă mult mai mult. Pe daily cel puțin se poate vedea clar și pe weekly la fel, sunt numai candele bearish, niciuna bullish, doar aici jos au început să aibă loc câteva acumulări, deoarece aici am preluat external range liquidity, iar după ce external range liquidity este luat, mereu prețul se va retrage într-un internal range liquidity, care este o imbalanță creată în range-ul respectiv care a luat external range liquidity. Unde vrem să vedem prețul pe viitor? Cel puțin în moment de față suntem la începutul lunii. La începutul lunii mă aștept mereu, adică cel puțin începutul lunii, începutul săptămânii și începutul zilei mă aștept mereu pentru Power of 3. Adică Power of 3 este acumulare, ce putem să vedem aici, manipulare și distribuție. Despre Power of 3 puteți să învățați mai multe despre pe canalul lui ICT de YouTube, dar în principiu este acumulare, manipulare și distribuție, deoarece fiecare candelă are week-uri. Cum putem să vedem și aici, candela asta, acumulare, manipulare și distribuție. La fel cum putem să vedem și pe candela asta e că sunt foarte multe videoclipuri la ICT pe YouTube, el poate să explice, adică cu siguranță poate să explice mult mai bine Power of 3. Iar unde vrem să vedem după prețul? Vreau să văd prețul în imbalanța care se află în discount pe timeframe-ul de monthly. Asta fiind undeva la 1.03866. Ok, să mergem mai departe. Tranzacțiile la început de lună contra trendului, să zic așa, sunt permisibile. De exemplu, dacă aici eram undeva la mijlocul lunii și prețul nu atinsese deja imbalanța asta de aici, probabil nu cred că mă uitam de tranzacții până în imbalanța asta, pentru că era contra trendului. Dar fiind și început de lună și așteptând și manipularea care ar trebui să se întâmple și deja s-a întâmplat, tranzacțiile de buy pentru mine au fost permisibile. Așa că să începem să vedem ce avem pe monthly. Pe monthly avem breaker-ul ăsta de aici, care și ăsta de aici poate să țină prețul. Avem și inversion fair value gap-ul ăsta de aici, poate și ăsta să țină prețul. Adică sunt destule zone care pot să țină prețul, să-l ducă până în discount. Pe daily avem foarte mult buy side liquidity creat aici, aici. Sunt foarte multe failure swing-uri și în același timp și low resistance liquidity. Pe timeframe-ul de daily putem chiar să vedem luna asta că prețul ar putea atinge imbalanța de aici. Nu sunt sigur că se poate întâmpla chestia asta, deoarece aștept pe timeframe-ul de o oră sau 4 ore un market structure shift să văd că prețul vrea să se ducă din nou în jos către zonele de discount. Deocamdată o să merg cu ceea ce... asta vorbesc pe parcurs. O să merg cu ceea ce văd pe grafic până la urmă. Așa. Am avut
o să explic acum mai mult pe o oră despre ideea trade-ului, de ce l-am luat și ideea din spatele trade-ului. Aici am avut deschiderea care a avut loc săptămâna trecută. Mișcarea asta care s-a întâmplat aici, bullish, m-a indus sincer puțin în eroare, deoarece am vrut să văd prețul că se duce și prea lichiditatea asta de aici ca fiind previous week low și după ar începe să formeze order flow bullish, să vedem higher prices până în previous mount high, deoarece previous mount high, previous week high, previous day high, viceversa pentru lower este, adică sunt cele mai bune surse de lichiditate unde te poți orienta pentru trade-uri și fie ca targete, fie să cauți reversal-uri peste zonele respective. După ce am văzut că prețul de aici a refuzat să ia high-ul ăsta, mi-am dat seama că aici se formează low resistance liquidity. Aici vedem displacement. Ăsta este un market structure shift, iar după imbalanța a fost respectată și a dus prețul până în previous week low. După ce am văzut că imbalanța asta a fost respectată și a dus prețul până aici, mă așteptam ca și următoarele imbalanțe care s-au creat pe leg-ul ăsta de aici să fie respectat. Dar fiindcă am văzut market structure shift-ul ăsta, deoarece când era candela asta aici nu mi-am dat seama că e market structure shift pentru că s-a închis cu wick. Dacă se închidea cu body, pentru mine era mult mai valid acest market structure shift. Dar după ce am văzut că și imbalanța care a dus prețul mai jos nu a fost respectată cu candelele astea de aici, pentru că s-a închis peste. Pentru mine imbalanța asta a devenit un inversion fair value gap. Iar după, prețul a spart imbalanța, a retestat-o, după aia s-a dus mai sus. A refuzat totuși iarăși să ia high-ul ăsta de aici, ceea ce a format foarte multă lichiditate. Ăsta fiind și un trend la liquidity, să zic așa. Exact, să mergem mai departe. După am avut iarăși mișcarea asta de aici care a avut loc joi, iar aici suntem în ziua de vineri cu NFP-ul. Aici am avut order blocuri. Ăsta este un complet order block, dar poți să-l iei decât pe ăsta de aici sau orice open de pe candele respective. După ce ai văzut reacția asta, poți să-ți dai seama că order blocurile sunt foarte... Adică sunt șanse ca să țină. Aici am avut un... 2 secunde... Acesta este un institutional order flow entry deal. Este atunci când prețul se retrage, dar nu se retrage în mai mult de... Adică nu atinge 50% din imbalanța respectivă ca să poată să ducă... Adică când nu atinge 50% din imbalanță și doar o ciupește și după aia pleacă, este un institutional order flow entry deal. Sunt intrări mai agresive și nu folosesc în general așa ceva. De obicei, adică poate să-mi ia entry-ul chiar așa, pentru că mereu mi-l pun la începutul imbalanței, nu mi-l pun în 50 sau ceva. Ok. Am zis că aici avem previous mount high, buy side liquidity și imbalanța de pe monthly. Trendul este bearish, dar fiind început de lună, tranzacții contra trend sunt permisibile. Ok. Haideți să mergem pe 5 minute să vedem ce am văzut pe 5 minute. Pe 5 minute am avut imbalanța asta de aici de pe o oră care se afla în discount. Aici aveam 2 secunde că nu merge indicatorul ăsta. 2 secunde. Da, în fine, o să pun de mână, o să pun un de la ora 20, ok, până la 12. Ok. O să-l fac în... Ok, aici am avut Asia range-ul. Iar aici am avut Midnight Open Price. Iar ăsta a fost prețul de deschidere de la New York la ora 12. Cum am zis și mai devreme, aștept pe time frame-ul de exemplu monthly, weekly și daily, mă aștept să văd Power of 3. Power of 3 pentru mine înseamnă prețul de deschidere
acumularea care are loc în jurul lui. După aceea vreau să văd manipularea și după caut să văd distribuția. Manipularea e mereu sub prețul de deschidere. De obicei caut ca prețul să fie și sub Asia low, dar dacă văd displacement-ul înainte ca prețul să fie sub Asia low, e posibil să iau și tranzacția așa cum am luat-o și aici. După ce vedem market structure shift-ul ăsta de aici complet valid cu displacement, aici vedem că avem un high, un low, iar aici un nou high creat. Ăsta este un unicore setup, deoarece breaker-ul ăsta este un breaker. Se corelează cu imbalanța lăsată în urma displacementului. Iar de aici putem să căutăm poziții de buy fie din high-ul ăsta de aici, undeva aici intrarea, nici măcar în imbalanță puțin mai sus peste, ori chiar din imbalanță, care aici a fost un institutional order flow entry drill. După ce vedem expansion, vedem că prețul consolidează iarăși, aici avem un bullish order block care ține, aici am avut o imbalanță înaintea mișcării de la NFP și după putem să vedem că trade-ul a atins targetul fiind și, adică imbalanța de pe monthly. Ok. Sper că a fost destul de clar trade breakdown-ul ăsta. În caz că nu ați înțeles ceva, puteți să lăsați întrebările voastre în secțiunea de comentarii. Și haideți acum să vorbim despre tips and tricks, cum să iei challenge-urile sau cel puțin ce m-a ajutat pe mine să iau challenge-urile. În primul rând ar fi focusul. Trebuie să fii extrem de focusat pe tine și pe ceea ce vrei să faci, deoarece Forex-ul nu ai cum să-l faci în joacă, ori ești totul, ori nimic. Până la urmă, da, exact ce am zis mai devreme, trebuie să fii all-in, pur și simplu. Distanțează-te de absolut toate persoanele care nu au o intenție, să zic așa, pozitivă sau mindset-ul lor probabil nu este unul ca al tău și persoanele respective trebuie să le ții destul de departe, deoarece te pot influența și pe tine pe parcursul tău ca trader. În al doilea punct ar fi disciplina, care disciplina este un factor foarte important în trading, deoarece trebuie să știi când să fii în market și când să nu fii. Ceea ce am învățat pe tot parcursul ăsta este că less is more. Less is more de ce? Pentru că au fost săptămâni, de exemplu, când am avut o singură tranzacție și am încheiat săptămâna cu plus 2% și au fost și săptămâni când am avut două tranzacții și ambele au fost pierzătoare și am închis cu minus 2% săptămâna respectivă sau minus 1%, depinde ce, nu mai țin minte ce risc am făcut, dar probabil 2% minus. Less is more se corelează foarte mult și cu disciplina, adică trebuie să știi când să te oprești. Când îți vezi setup-ul prezent, atunci tranzacționezi. Când nu, nu tranzacționezi. Al patrulea punct ar fi, să zic așa, să ai un risk to reward fix. Pentru mine, în general, 1/2 este ideal. Dar cum ar fi zilele de genul, cum ar fi cu NFP-ul sau zilele în care mă aștept să fie foarte multă volatilitate în piață, am un anumit avantaj probabil pe cont sau ceva, atunci pot să-mi permit să las tranzacțiile să meargă puțin mai mult. Așa cum de-abia trecusem un cont de 25.000 la My Founded de fix acum o săptămână și iar contul ăsta celălalt era în Phase 2, am zis că pot să las tranzacția asta să meargă puțin mai mult, nu cred că am fost foarte greedy, dar până la urmă s-a meritat să las tranzacția să meargă până la un 1/5. 2 secunde. Tranzacția am postat-o și pe canalul de Telegram. Înainte să se întâmple, puteți să vedeți aici. Euro USD NFP Day Trade. Pardon. Iar până la urmă am avut take profit-ul luat și ambele conturi la My Founded de fix trecute pe care le-am cumpărat undeva în iulie. A durat cam mult deoarece am așteptat până la urmă să-mi vină setup-urile la mine și nu să alerg eu după ele. Am trecut contul cu undeva la 36% win rate, deoarece am avut foarte multe tranzacții pe break-even care s-au închis pe negativ, fie $3-4.
Asta e acum. Așa, vorbisem de fixed risk to reward. Risk management-ul este încă un factor important. Risk management, care eu am folosit un risk management de 0,8%, deoarece limita maximă pe care poți să o pierzi pe conturile astea de founded la MyFounded de fix e undeva la 8%, iar pentru mine, dacă pierdeam 5 trade-uri la rând, salvam 1%, deoarece 0,2 de la fiecare procent de aici, adică de la 0,8 până la 1 sunt 0,2%. Dacă stai să calculezi 5 ori 2, vine fix 1%. Pe mine m-a ajutat foarte mult chestia asta și da. Ce ar mai fi important este one setup, one pair, one time frame, one session. Deci, chestia asta pentru mine a schimbat trading-ul complet, pentru că am învățat să-mi fac, de fapt mi-am creat propriul setup pentru sesiunea de Londra, pentru EURUSD și pentru time frame-ul de 5 minute, deoarece pe 5 minute execut mereu tranzacțiile, nu execut mai jos, adică sunt unele momente când execut mai jos, când poate și cu challenge-ul ăsta am luat 2 trade-uri pe time frame de un minut unde am vrut să fiu puțin mai agresiv pe intrările mele, dar am văzut până la urmă că nu se merită și am așteptat pentru time frame-ul de 5 minute. Încă un factor foarte important care m-a ajutat pe mine să iau challenge-urile la MyFounded de fix și să pot să construiesc un ritm consistent, să zic așa, ar fi jurnalul. Deci jurnalul pentru mine a fost ceva next level, deoarece îmi treceam acolo week review-urile, adică cum a fost săptămâna, cum am terminat-o, câte trade-uri am luat. 2 secunde, o să las și aici notion.so. Dacă vreți să fac un videoclip despre cum să-ți faci și un jurnal pe Notion, puteți să lăsați un comentariu și următorul videoclip o să-l fac. Așa, deci ziceam că pe mine m-a ajutat foarte mult pentru că adică puteam să-mi trec acolo fiecare trade, fiecare greșeală pe care am avut-o, review-urile de la săptămâni, lunile în care tranzacționam, cum tranzacționam, cu cât terminam luna, dacă făceam overtrading, dacă nu, pe ce time frame am luat intrarea, dacă se corela analizei mele, dacă am fost contra analizei mele, contra trendului, etc. Așa că jurnalul m-a ajutat foarte mult. Iar astea sunt punctele, să zic așa, care m-au ajutat pe mine să pot să trec peste anumite greutăți din trading, să zic așa, cu care foarte multă lume se confruntă în moment de față. Vă spun sincer că nu este atât de greu pe cum pare, doar că trebuie să fii focusat și să îți dorești cu adevărat chestia asta. Nu lăsa până la urmă pe nimeni să te influențeze, fii focusat doar pe tine, fii disciplinat, învață că less is more, ai un risk to reward fix, folosește un risk management bun, folosește sistemul de one setup, one pair, one time frame, one session și fă-ți un jurnal în care să-ți notezi absolut toate trade-urile pe care le iei și analizele tale și week review-urile, etc. Eu am fost Răzvan, vă mulțumesc pentru vizionare, vă aștept cu un like, cu un subscribe și cu un comentariu și să-mi spuneți ce ați vrea să mai vedeți pe canalul ăsta, deoarece ăsta fiind și primul videoclip, nu știu mai exact să zic așa cum să-l formulez sau ceva, dar cu timpul o să învățăm să formulăm și anumite videoclipuri. Deocamdată lăsați-mi în comentariu ce ați vrea să mai vedeți pe canalul ăsta și încă o dată vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următorul videoclip.